Salutare, eu sunt Gabi, bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi voi pregăti ficăței cu praz și piure de cartofi. Pentru a pregăti această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente. O să pun la topi 30 de grame de unt, pun ficăței la prăjit în untul topit, între timp voi pune și cartofii la fiert. Când ficăței s-au rumenit, adaug și prazul. Adaug și ardeiul roșu. Torci 200 de ml de vin alb. Condimentez cu sare și piper. Voi lăsa totul să fiarbă la foc mediu. Cartofii s-au fiert, mă voi apuca de piure. Voi începe prin a zdrobi cartofii. Adaug untul și laptele. Condimentez cu sare și piper. Amestec totul bine până când piureul devine fin și cremos. Când vinul s-a evaporat aproape în totalitate, opresc focul și adaug pătrunjelul tocat. Ficăței cu praz și piure de cartofi sunt gata, este un preparat foarte gustos, nu este dificil de făcut, așa că încercați-l și voi. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să vă abonați, să dați like, share, să vă lăsați părerile în comentarii.